Doamnelor și domnilor, bună seara! Sunt Angela Tonjoc și vă salut într-un nou live pro-sănătate. Tumorile măduvei spinării sunt formațiuni benigne sau maligne care apar la interiorul sau în apropierea măduvei spinării sau a vertebrelor. Discutăm în live-ul de astăzi despre bolile măduvei spinării cu domnul Grigore Zapuhlâh, doctor habilitat în științe medicale, profesor universitar, directorul Institutului de Neurologie și Neurochirurgie, Diomid German. Stimate domnule director, bine ați venit la Radio Vocea Speranței. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Discutăm astăzi despre măduva spinării. Ce patologii sunt caracteristice pentru măduva spinării și care ar fi simptomele pe care le simte pacientul? Dacă noi vorbim în general despre coloana vertebrală, eu aș spune un pic mai larg decât doar măduva spinării. Măduva spinării este doar o parte a acestei componente a corpului uman. Și aici intră involuntar, spun și despre cauda echivina nervii periferici care enervează picioarele, organele bazinului mic și așa mai departe. Deci nu poți să vorbești doar despre măduva spinării, pentru că măduva spinării se termină la nivelul lombar 1 și mai departe parcă ar fi o gaură necunoscută. Nu, cred că trebuie să vorbim despre toate. Cu atât mai mult că cele mai frecvente afecțiuni ale coloanei și ale măduvei spinării, așa spunem noi, nu le separăm, sunt legate de procesele degenerative, cum ar fi popularele și cunoscutele hernii de discuri, lombare cel mai frecvent și apoi cervicale pe locul 2 și apoi toracale pe locul 3, dacă luăm după frecvența nivelelor afectate. Apoi, dacă am vorbit despre alte afecțiuni grave sau mai grave, mai importante, aș numi tumorile măduvei spinării și a, după cum clasificarea noastră, și a structurilor sau țesuturilor adiacente, cum ar fi legamentele, mușchii, țesutul osos și așa mai departe. Ele provin de acolo și afectează funcția măduvei spinării, efectuând un procedură de compresiune, cum ar fi. Ele se tratează foarte frecvent chirurgical, multe dintre ele, mai ales atunci când apar complicații. Și pacientul, de obicei, când ajunge la neurochirurg, încearcă toate metodele medicale și non-medicale, cum ar fi chiropractica sau șamanismul sau tot ce doriți, descântecul. Diferiți sunt lucruri. Clar că asta nu este foarte, să zic, foarte frecvent, dar unii oameni fac orice numai ca să scape de boală. Și asta e firesc. Deja când vin la neurochirurg, pacienții vizibili au anumite defecțiuni, cum ar fi dereglarea mersului, șchiopătarea, durerea care e scrisă pe fața crispată a unor oameni, scolioza și multe altele. Apoi pacientul mai a menționat și amorțiri și dereglările ale funcțiilor bazinului mic și așa mai departe. Este frecvent. Lucruri care nu sunt chiar atât de plăcute în publicul general, dar la noi în profesie le întâlnim frecvent. Și noi trebuie să facem față cu aceste simptome și să ajutăm pacientul. De cele mai multe ori pacienții se adresează că îi deranjează, le este afectată calitatea vieții durerea și slăbiciunea în picioare. Dacă vorbim concret de coloană și de măduva spinării cu nervii săi adiacenți. Vă rog să-mi spuneți ce tipuri de tumori medulare pot fi întâlnite. Dacă aș vorbi mai puțin medical, în linie generală, explicativ, așa, științific, popular, cum se spune pe timpuri, cei care ne ascultă, Deci sunt tumori, așa, în linie generală, benigne, maligne. Cum să zic, în ghilimele bune sau rele. Da. Atitudinea noastră față de ele sunt întotdeauna înlăturarea lor, printr-o procedură, printr-o manevră chirurgicală, sau și utilizarea recentelor obținerea ale medicinii moderne, cum ar fi radiochirurgia. Radiochirurgia, de exemplu, în vecinătatea noastră, în România, a fost amplasat un aparat extraordinar de modern și imposibil de imaginat doar câțiva ani în urmă, așa numitul Gamma Knife, cuțitul Gamma, care permite de a iradia anumite tumori în regiunea capului și gâtului. Atunci când bisturiul chirurgului nu este apt de a înlătura totul, fiindcă tumora s-a răspândit. Și atunci pacientul rămâne cu, dacă ai efectuat o operație corectă, ai înlăturat maximal posibil, dar nu poți să intri în zone care sunt de neatins. Există un organism zone de neatins, ai provocat apoi ceva dereglări. Și iată, aceste zone sunt foarte bine pentru a fi iradiate și poate duce până la cura, până la tratamentul definitiv al pacientului.
lucrurile acelea se întâmplă. Deci... Acest aparat unde este? La Iași. La Iași. A fost amplasat acum și am fost la deschiderea lui cu bunul meu prieten, directorul spitalului de acolo, Eva Lucian, care a obținut un fond în fondurile deci prefecturii și municipalității Iași și banii aceștia. Enorm. Și a pus acest aparat. Enorm. Deci este un aparat de... De New York și de Los Angeles, deci de Tokyo. Adică e un aparat de top internațional. Dar la nivel de colaborare o să aveți posibilitatea pacienții care necesită să-i transferați? Deja întâmplă clar, acest lucru? Deja, vizita aceasta a fost așteptată, știam pregătirile, că a durat, s-a amplasat parcursul la câțiva ani și deja pacienții mei și de-ai noștri pleacă acolo pentru tratament. El este foarte cositor, dar foarte mulți cetățenii ai Republicii Moldova și cetățenii românească și este pe gratis. Da. Dar clar că el nu este un panacee, adică face, te-ai dus la toți toate. Nu. Este indicație clară. Da. Trebuie un psihiatru să spună că aici se poate, aici nu se poate și mai departe. Și apropo, ei fac facilități dintr-o discuție personală, facilități pentru cetățenii Republicii Moldova oferă prețuri cu mult mai reale decât pentru cei care din afara României sau din afara Uniunii Europene. Da, ca de obicei, frații ne ajută. Da, de data aceasta, concret, această persoană, deci directorul, el are posibilitatea, are drepturile să numească prețuri pentru cetățenii Republica Moldova. Și a făcut-o, ce obțin până acum. Pe unul vom vedea. Domnule profesor, atunci când vorbim despre o maladie, important este să ne adresăm la timp. Iată, când vorbim despre coloană vertebrală și măduva spinării, când ar trebui cât mai repede să ne ducem? La fel trebuie să ne ducem cât mai curând la medic ca să puteți dumneavoastră gestiona, interveni, să nu lăsăm să se agraveze. Când ne adresăm? Într-un fel, există sfaturi generale, dar și este o intuiție personală a fiecărui om. Vreau să vă spun că alerta către afecțiuni la populația noastră cu mult a crescut în ultimul timp, iau în comparație cu cei 40 de ani de activitate. Nu mai există naivitățile celea cu să-mi treacă, mă duc să-mi fac cineva ceva, terapie manuală sau ceva. Acum deja lumea este cu mult mai alertă și cunoștințele sunt în internet, citesc, lumea citește, vede... Este foarte activ și mass media care punctează, care menționează anumite lucruri care ar trebui să le facă o persoană când are o plângere care. Dar dacă vrei, în general, există la fiecare dintre noi perioada, am încercat să tratez cumva fără să mă adresez la medic sau mă adresez la un prieten sau un coleg. Dacă această intenție, acest act nu a dus la o îmbunătățire a situației, este nevoie numai decât de adresat la medic. Și banal, MRI, rezonanță magnetică nucleară. Da. Este un aparat foarte sofisticat, care practic este inofensiv. Lumea mai încurcă cu computer tomografia, care are raze rentgen și care are o anumită influență, aceste raze au o anumită influență asupra stării organismului, dar în limitele normei sau așa, nu este patogen. Și asta ar fi soluția. Apoi, specialistul numește în dependență de nivel, de boală, de afecțiuni, de examinare, de explicațiile pacientului, de ochii doctorului care determină ceva, nu starea clinică sau tablou clinic, cam ce ar putea să fie. Și apoi controlăm, investigăm acest nivel foarte, foarte precis cu potențiale evocate motorii care determină starea nervilor din regiunea respectivă, cervicală, toracală sau lombară, lombosacrată. Și după aceea vin alte investigații care se fac, nu la toți întotdeauna, dar se fac individual. Deci la unii pacienți este ajuns să faci una, două și ai găsit diagnoza și știi ce trebuie să faci, recomandările, la altele să o investighezi mai sofisticat. Există boli foarte ascunse, iar și în ghilimele foarte neclare de unde ele vin sau care este originea lor și cu acele boli noi de obicei ne cheltuim mai mult timp sau tratăm, diagnosticul facem cu mai mult timp decât pentru oarecare pacient standard. Majoritatea totuși merg cu o viteză bună, fiindcă aceste boli se repetă și noi le vedem în fiecare zi. De exemplu, la noi astăzi s-a operat, azi la noi în spital s-a operat, la institut s-a operat o pacientă cu tumoră de regiunea lombară. Și a fost evacuat o tânăr care a avut slăbiciune în picioare. Adică acest lucru se întâmplă. Tumoră benignă ori? Părea așa la imagine, dar până la urmă... Urmează biopsia. Urmează biopsia, da. Care determină deci, starea celulară acestei tumori.
Dacă e să ne mai oprim un pic la diagnostic, vă rog să ne vorbiți în cadrul Institutului de Neurologie și Neurochirurgie. Aveți aparate suficiente ca să puteți investiga aparate performante sau uneori aveți nevoie și de colegii din România pentru... Ca să fiu diplomat. Da. Noi nu avem nevoie de nimeni, nu avem nevoie de aparate. Da. Asta e cel mai diplomatic răspuns care pot să fiu. Și el deloc nu este unul din cele care aș vrea să arăt cât de grozav suntem. În ultimii ani la noi, la spital, și rezonanța 3 Tesla, și sunt două computere, și sunt două angiografe, și acestea sunt aparatele de bază în diagnosticul tuturor maladiilor sistemului nervos central și periferic. Și electromiografie, și potențiale evocate, și cadrele care au fost pregătite în afara țării. Se spune că pleacă foarte mulți, dar vreau să spun că mulți rămân. Foarte talentați doctori vin din urmă. Pentru ei, noi încercăm să creăm condițiile viitoare, ca să nu plece. Deci, pentru că în afară de salarii, de chestii, de familie, orice tânăr vrea să se manifeste profesional și el trebuie să aibă aceste aparate de care dumneavoastră spuneți. Exact, ele se poate manevra. Absolut, se poate să lucreze, se poate să scoată evidență cât de bun a fost ca doctor, diagnost, ce operație reușită a făcut. Asta e o fericire pentru, dacă ești doctor, asta e fericirea ta, să vezi un om care a venit la tine în comă și a plecat sănătos, s-a venit paralizat, s-a scolat și a plecat. Și în istorie pot zic și eu am avut așa, o să-l țin minte toată viața, cum tata l-a dus un băiat de 16 ani din Taraclea în brațe și mi-a spus, a fost operat la alt spital de 3 ori și a 4 ori nu m-au primit. Nu o să zic unde, clar că asta nu este. Da, nu este. Da, nu l-au primit. Asta chiar este realitatea. Și l-au dus în brațe și a avut o boală care putea fi tratată. A avut un echinococ de plămân. Sudul este vestit cu asta, e acolo. Ceva mai endemic cu echinococoza. Și această echinococoză a progresat și a atacat și coloana vertebrală. De ce spuneam că nu poți să împarți? Da. Și mâna spinării, și una și alta. Și a fost distrus o vertebră. Și băiatul a pierdut mișcările în picioare, 3 luni n-a avut mișcare. Și când a venit, și eu am un film cu el. Mare fericire să vezi acest băiat și acest tată care s-a dus. Clar că nu a plecat imediat. A durat un pic recuperarea. Dar el era paralizat complet. Cu părere de rău, majoritatea că nu este posibil. Când se ajunge la așa ceva foarte grav, este greu de a reface atrofia mădovei spinării. Dar cazul ăsta a fost fericit și cred că o să-l țin minte toată viața. Mai care o viață salvezi și asta e fericirea unui doctor. Exact. Să știți. Satisfacția care au... dumneavoastră. Absolut, da, absolut că am putut să fac. Nu credeam nici eu. Dar tehnologii noi, tot spuneați despre adresarea către colegii în afara țării. Eu, toți am început cu România, când am ieșit în afară. Uniunea Sovietică, Moscova, San Petersburg, cum era Kiev atunci, apoi a fost Bucureștiul și apoi noi ne-am descătușat și ne-am fost peste toată lumea. Oriunde. Deci, nu zic că nu zic că România este... România se dezvoltă paralel cu noi, că noi suntem în aceeași lume, dar culmile sunt altele. Asta este Boston, este... British Columbia, Vancouver, este Tokyo. Este lucruri care au fost vizitate către noi. Da, dumneavoastră participați. Oriunde. Deci, acolo, deci tehnologii noi se fac acolo, la pusul îndepărtat sau în Orientul îndepărtat, în Japonia. Țările care propagă, sau Coreea de Sud, sau Canada, sau țările care dezvoltă foarte mult. Și noi, lumea aceasta noastră, deci merg cam toți în spate. România, ce a făcut acum în ultimii ani, România a primit după politica statului, o mulțime de aparataj la spitale, chiar regionale. S-a investit foarte mult în medicină, a investit în aparataj. Și la noi, am spus, de aceea spun că noi toți suntem în rând cu ei. Bine, aparate poate de cele mai sofisticate, poate Moldova nici nu are nevoie de ele. De ce întreb noi o rachetă cosmică în țara noastră? Nu este inutilă. Noi nu putem să o menținem sau o zburăm odată și acolo ne-am oprit, că pe Marte, înapoi ne mai întoarcem. Dar lucrurile care trebuie să fie făcute pentru oameni, da. De ce vorbesc așa? Pentru că lucrurile care noi vrem că sunt pentru boli rare, excepționale, dar la pus se luptă pentru fiecare pacient și noi luptăm. Dar să ai și cu ce? Când îmi spunea mie, deci a fost la stagiere unul dintre tinerii mei studenți în Japonia, mi-a spus, ți închipui, un pacient stă în spital 4 ani.
închei, păi cum asta 4 ani? Și el trăia acolo, nu, el era bolnav tare și nu putea să trăiască acasă și că 4 ani. Adică vă imaginați ce posibilități are economia japoneză ca să menține orice cetățean până la extremă. Aș vrea în continuare să vă întreb, să vă adresez o întrebare în calitate de director al institutului și să-mi spuneți despre profilul pacienților. Iată, la dumneavoastră vin oameni din toată țara. Da. Aveți pacienți și mai tineri, și mai în vârstă. Ce se întâmplă? Accidente, mod nesănătos de viață. Nu avem grijă de noi, nu practicăm sportul. Ce observați dumneavoastră așa? Din punct de vedere sociologic. Da, să le-ați numit amalgamă, este tot absolut este corect. Dar dacă te uiți la dimensiune practic, ce vine? S-a schimbat un pic profilul pacienților. Da. Să vă spun, uitați, deci anii 80-90, noi aveam foarte mulți pacienți tineri și la primele mele deplasări în străinătate, am fost prima dată la Rotterdam, Erasmus Hospital din Rotterdam, câți oameni, numai oameni bătrâni în spital. Dar unde sunt cei tineri? Ce, nu sunt bolnavi tineri? Dar la noi era invers. Da. Acum noi ne-am transformat un fel de Rotterdam. La noi sunt foarte mulți oameni în vârstă, de vârsta a doua, a treia. Cauzele cum ar fi? Nu poți să învinuiești o națiune că ea se comportă într-un fel sau se alimentează altfel. Dar noi avem tradițiile noastre. Aceeași ateroscleroză a vaselor, deci corpului uman există și se dezvoltă și la pacienții din Olanda și ei operează endovascular la vasele cerebrale. Asta este motivul principal al infarctului cerebral, ictusul, cum spunem noi. Aveam foarte mulți pacienți de aceștia. Deci, eu cred că depinde de, dacă ne întoarcem înapoi la origini, așa populația a rămas în țară. Cei tineri, cred că undeva s-au plecat. În primul rând, este mai sănătoși. La tineri, de obicei, domină traumatismele, dar deoarece, iarăși, repet, componența populației noastre s-a schimbat, tineri sunt mai puțini. Accidente sunt mai puține ca înainte, aveam mai multe. Da. Cancer este mai mult. Deoarece nu aș spune că se răspândește cancerul ca COVID-ul. Nu. Pur și simplu, diagnosticul este foarte bun. Asta, rezonanță, în Chișinău sunt, dacă nu mă greșesc, sunt 18 aparate de rezonanță. Noi aveam din 98 până în 2009, noi aveam un singur aparat de rezonanță la Sala Republicană. Acum sunt 18, dacă nu 20 deja. Foarte mult. Adică diagnosticul este foarte precis. Și orice, accesul este foarte simplu. Erau rânduri de luni, da. De zile. Acum pacientul poate chiar și singur să-și numească, duc să mă doare ceva, să-și fac. Asta nu este incorrect. Eu citesc un lucru, ți-l fac corecte. Poate ți-l faci fără să-ți spun un medic. Asta nu este nimic criminal, asta, din potrivă. Am grijă sănătatea mea, mă duc, chiar este un stil apus. Când te duci și îți faci anume check-up, îmi controlez sănătatea. Exact. Fără să-mi numească un medic. Eu mă duc și vreau să văd ce e cu sângele meu, ce e cu inima mea. De ce nu? Eu cred că eu salut lucrurile astea. Da. Dumneavoastră sunteți omul cu bisturiul în mână. Vă rog să ne vorbiți despre intervențiile pe care le faceți. Intervențiile chirurgicale pentru mine sunt, cum să zic așa, mai puțin patetic. Este viața de zi cu zi. Nu știu de ce asta îmi place, nu să tai, dar să fac ceva ca să-i stai unul mai bine. Te-ai dus a doua zi și l-ai văzut iar și am spus despre tatăl cu feciorul. A doua zi îl vezi fericit, a venit omul sarman, îndoiat și încrucișat în două părți, nu știu în care, pe unde ia și ce să facă și lipsa de nu mai are speranță deloc. Și s-a primit bine. Clar că, nu zic întotdeauna, clar, asta trebuie să fie în realitate, sunt boli care, cu părere de om, că nicăieri în lume nu le tratează și noi. Noi măcar încercăm să ameliorăm durerea unui pacient, să-i dăm o speranță, măcar ultima perioadă de viață. Sunt boli, cu părere de om, rămân încă incurabile. Și sper că știința medicală într-un viitor apropiat va găsi soluția și pentru ele, dar această salvare nu va fi din mâna unui chirurg. Asta sunt savanții din laboratoarele fundamentale care caută originile bolilor genetice sau transmisibile sau oricare n-ar fi ele. Deci nu vin de la chirurg. Cred că într-adevăr cineva dintre oamenii care mă cunoșteau, spuneau că chirurgia odată și odată va dispărea. Într-un fel, asta așa o să fie. Dar astăzi, dacă este instrumentul care poate să aducă sănătate unui om și dacă asta câteodată se primește, sper poate mai des de câteodată, înseamnă că în continuu drumul meu, atâta timp cât o să pot. Recent am operat un copilaj de 11 ani. Fetiță, cu mamica, a venit. Înainte de a pleca în deplasare, a fost în deplasare o lună. Da. Și mi-am spus, tatăl e la Moscova, pleacă la Moscova,
poate să ne aștept, să mă aștept. Și până la urmă a rămas, a așteptat o lună. Și fetița s-a operat. Clar că era un fel de, cum să zic, o responsabilitate dublă. Ei m-au așteptat și dacă avea să primească noapte, diferit se întâmplă, știți? Da, și da. Iată, a mers tot bine. Și m-am gândit, a fost mai mic azi la mine și am vorbit cu ea și a zis, fata se simte bine și totul este bine. Dar a avut o poală foarte serioasă, o tumoră masivă de creier la cerebel. A scăpat fetița. Și poate să fie fericită. Și am spus, dar poate și o să o măriți. Am spus, mame. Și ea, în loc să râdă, a început să plângă. Da. Iată care e fericirea bisturiului în mână, la moment. Pentru toți chirurgi, mă înțeleg. Orice organ nu ar opera. Nu e sistem nervos sau rinichii sau ficatul. Cel care a trecut prin asta, am avut și eu odată o situație felul ăsta. Și mă uitam, ok, chirurgul meu. Și vedeam siguranță și vedeam că el o să mă ajute. Încredere, da. Și a mers tot bine. Da. Și a mers tot foarte bine. Și suntem, când mă întâlnesc, de fiecare dată. Eu sunt un pacient, ex-pacient exemplar. De fiecare dată. În anul când m-am operat, pe data aceea, eu, numai decât ceva aduc aminte chirurgul meu, că eu încă sunt tare. Foarte bine. Aș vrea să vă întreb, în neurochirurgie există laparoscopie? Da, endoscopia ventriculilor este, deci endoscopia sau tratament endovascular. Endo înseamnă interior sau cel vascular, dacă ar fi. Dacă ne-ați mă întrebați laparoscopia, cred că mai degrabă ar fi endoscopia ventriculilor sau spațiilor libere ale creierului. Că cu endoscopul în creier nu poți să intri, nu vezi nimic. Da. Trebuie să ai un spațiu lichid. Și noi avem așa ceva, se operează diferite boli, cum ar fi hidrocefalia, cum ar fi tumorile de ventriculul 3, unde ai un spațiu lichidian ca să vezi ținta ta, tumora, și să o extragi. Este frumos, este elegant, este scump, aparatajul este scump. Noi îl avem acest aparataj, îl utilizăm și nu numai noi, deja și la alt spital din țară este dezvoltată această metodă. Cum are nivelul loc? Nivelul s-a ridicat, da. Neorchișei, părerea mea, foarte mult, în ultimii 24 de ani de când s-a format catedra de neurochirurgie. Este îmbucurător acest lucru, da. Mai ales că la noi în studio chiar au venit neurochirurgi, discipoli de dumneavoastră, foarte tineri băieți care și vorbesc frumos, dar și fac lucruri extraordinare. Aș vrea să vă întreb, cum are loc recuperarea pacienților după intervenție? Cam cât durează? Iată, recuperarea, eu aș zice că trebuie să o facă numai decât un specialist, fiindcă da. Să începi să ridici mâinile în sus, să le dai în părți, să le rotești ceva, asta nu este corect. Este un protocol. Este un protocol de recuperare. În condițiile institutului nu avem secții de recuperare cu tradiții cele mai vechi în țara noastră, care a fost fondată de către profesorul Oleg Pascal, și actualmente este condus de către doctorița Angela Feodorovici, pacienții se prezintă acolo și ei parcă ar trece un tratament și un instructaj. Și pentru rude, ce trebuie să facă ei acasă, da. Cu pacientul care are anumite deficiențe motorii sau verbale. Are nevoie de un logoped ca să-și dezvolte înapoi, de exemplu, dacă vorbim de creier, vorbirea, sau dacă e aparatul locomotor, dacă este legat de mâna de spinării, coloana vertebrală, de exemplu, o pareză, o slăbiciune în picioare, cum să o recuperezi, ce trebuie să faci, de câte ori, câți kilometri să faci, sau câți metri pe zi, câte scări să te cobori în jos, și ce exerciții mai faci în pat, și este o schemă care trebuie să o faci clar. Dar ar fi bine să ai instrucțiunea unui specialist. Și, repet, secția noastră este una din model pentru celelalte. În țară mai sunt încă în domeniu, dar în neuro, noi suntem tradiții cele mai bune și experiență mare. Doctorii sunt aceiași, chiar dacă, da. Deci, părerea mea că recuperarea este foarte, foarte indicată, mai ales la pacienți cu deficiențe motorii vizibile și ei trebuie să aibă răbdare. Foarte mulți pacienți nu știu mentalitatea că dacă te-ai operat, mâine trebuie să zbori. Absolut nu corect. Sau dacă e recuperare, trebuie să peste 10 zile să mă duc acasă. Nu merge. Este o luptă acerbă, fiindcă depinde cât de gravă este boala, cât de tare a fost atacat mâna de spinării, tot atâta muncă trebuie să dai. Întotdeauna spun, ai fost bolnav 3 ani, îmi dai 3 ani să te restabilesc. Și atunci oamenii parcă încep să înțeleagă. Când mă întreabă două zi, de ce nu merg? De ce? De unde? Ce proiecte, ce colaborări vă propuneți în viitorul apropiat? Ce planuri aveți de viitor?
chiar dacă este vârsta mea deja de 40 de ani de activitate, pe data de 1 noiembrie sunt 40 de ani de când lucrez la acest institut. Am venit un tânăr intern, cum spunea atunci, de la Cahul. Și iată, au trecut 40 de ani. Planurile nu s-au terminat deloc. Ele sunt legate de tinerii mei colegi. Și dacă văd cineva care are licărirea aceasta pe care credem că o aveam noi atunci, dorința acerbă de a deveni mai bun, să te duci, la noi era foarte restricționată. Nu puteai să duci nici într-un fel de Europa, nici un fel de America. Era doar Moscova, San Petersburg și Chievul, cele mai bune centre neurochirurgicale. Acum e atâtea posibilități. Internetul, comunicarea, congresele, deschis, burse, chestii, burse. Majoritatea deplasărilor au fost pe burse. Am fost membru bordului Federației Mondiale și mi-au plătit foarte mult plecări unde vreți, în Seul, în Taiwan, în Statele Unite, foarte multe burse. Asociația Americană de Neurochirurgie. Trebuie să știi să-ți faci acest drum, fiindcă partea financiară nu este atât de neglijat. Dacă mergi pe cont propriu, ai să-ți o dată în 2-3 ani, undeva. Da, da. Dar dacă cauți aceste burse, și eu încerc să le deschid lor, iată, prin colaborarea respectivă. De ce înseamnă o colaborare? Universitatea noastră, Testimețeanu, da, a făcut, printr-o catedră, a făcut o colaborare cu un centru anumit medical. Și apoi, toți prietenii mei sau a colegului care au făcut acest lucru merg din urmă. Adică, de exemplu, noi am fost recent acum în afara țării și am făcut întâlniri cu trei catedre. Catedra Orelefoniatrie, Catedra Urologie și Catedra Neurochirurgie. Am văzut și reabilitarea, dar toți reprezentanții delegației noastre au fost la interesul lor, plus și întâlnirile cu șefii universități, cu președinții acestor universități. Din urma noastră merg rezidenții. Apoi profesorii niponi vin la noi în septembrie anul viitor, a șasea oară, că 5 ore au fost prietenii de lungă durată cu această țară minunată, cum se numește Japonia, sau următoarea ținta noastră ar fi Statele Unite. În Statele Unite, unde este un lider mondial în neurochirurgie endovascular. Infarctul cerebral, tratamentul anevrizmelor cerebrale, prin metodele cele mai fine, cele mai eficiente, cele mai vizibile, cele mai digitalizate, operații care pot făcute astăzi de roboți, operații care pot făcute astăzi conduse de către un chirurg care se află în altă țară, pe alt continent. De la distanță. Ocean. Da, și el vede ceea ce văd eu, sau vede colegul meu, da, și poate să dirigeze, să spună o idee. Adică clar că nu stai, cum să zic, stai ca o păpușă și cineva să ridică, mă, nu este așa, este o colaborare intensă de păreri. În cazurile sunt foarte dificile. Poate cineva din afara țării să nu vadă ce este în Moldova, un caz absolut neobișnuit. Au fost cazuri când, de exemplu, colegii din afara țării au refuzat să trateze, au considerat că este intratabil ceva. Recent, un pacient a fost pacient al nostru? Țară europeană, da, deci nu au putut să facă nimic. Și asta înseamnă că nu mai este peste tot ceva, o panacee peste tot și la noi. Nu, cazuri sunt dificile. Iată, această comunicare care o faci online, imediat, e foarte frumoasă, foarte frumoasă. Deci, proiectele concrete. Deci, noi lucrăm foarte intens cu Japonia, noi lucrăm foarte intens cu Germania, neurochirurgia. Așa a fost istoric. Am întâlnit oameni foarte prietenoși și plăcuți. Totul se reduce până la o colaborare și interpersonală, pe lângă exact semnăturile, fiindcă ceea ce adreasa spune despre colaborări semnate, asta depinde mult de minister, de guvern și acolo este, cum să zic eu, noi nu avem răbdare să așteptăm până vine de sus în jos ceva. Noi birocratic, singur. Un sistem birocratic. E mai altfel, dar cu o persoană, la concret, poți mai simplu, cu vis-a-vis de altă, un șef de catedră de neurochirurgie, liber, cu un contact, el este prietenos și au fost foarte mulți. Avem în cartea noastră de consacrată la 20 de ani a catedrei, sunt acolo o listă de 20 de profesori internaționali care au contribuit la dezvoltarea neurochirurgiei. Ei sunt cu mult mai mulți. Și finlandezi, și canadieni, și unde vreți, și Toronto, și Helsinki. Și... Adică foarte mult am invitat. Eu cred că nu sunt unicul, sunt unul dintre mulți profesori de la Universitatea de Medicină care fac același lucru ca mine. Dar eu vreau neurochirurgii tineri mei doctori. Iată, am primit acum recent 3 doctori neurochirurgi rezidenți, anul întâi. Prima mea întrebare a fost, e engleza C2? Și eu nu vreau să aud nimic. Engleza, deschiderea internațională, mă duc și văd și mă vin acasă și fac pentru poporul meu, fac bine. Ușor să pleci în Germania, să te asamblezi acolo, când totul este bine amplasat, te-ai băgat în corul acela de doctor neurochirurg german și cânti cu toți cu dirijorul. Aici vin să faci. La noi sunt foarte multe lucruri de făcut și asta spun la toți. De construit, da. Acasă. Acasă de făcut, că totuși se schimbă multe și în domeniul neurochirurgiei, multe lucruri s-au schimbat și nu numai. Eu cred că țara noastră are o perspectivă bună,
uitându-ne la toate evenimentele bune care se întâmplă cu IACO, asociere cu Uniunea Europeană, eu cred că noi o să facem lucruri bune într-un viitor, mai ales tineri, fiindcă noi deja încet o să transmite estafeta celor care vin din urma noastră. Și trebuie să pregătim doctori care vor trata populația noastră în următorii ani. În final, vă rog să veniți cu un îndemn pentru populație, pentru a preveni anumite maladiuri, pentru a se adresa la timp. Să nu vă temeți de doctori. Și dacă primul doctor care l-ați întâlnit a fost poate o leacă nu atât de prietenos, căutați-l pe al doilea. Și tot ne-o să găsiți un doctor bun și blând și liniștit, care o să vă asculte, care o să vă ajute. Să nu zici că primul doctor, să începi să scrieți în Facebook că toți doctorii sunt de aceea. Nu este corect. Și printre oameni sunt oameni și printre doctori sunt doctori mai buni. Asta e tot îndemnul meu. Să nu pierdeți curajul. Viața trebuie să o iubești și trebuie să o trăiești atâta cât ți-ai dat de cel de sus. Domnule director, am primit o reală plăcere să discutăm în această seară. Vă mulțumesc că ați reușit să ajungeți la noi. Mari succes în activitatea pe care dumneavoastră o desfășurați și vă mai aștept cu drag la Radio Vocea Speranței. O seară bună! Dragi prieteni, atât a fost pentru astăzi. Am discutat cu domnul director Grigore Zapuhlâh. Vă aștept cu drag și data viitoare. Numai bine, o seară frumoasă vă doresc. La revedere!